Sunt locuri în care nu simți neapărat că pleci în vacanță, ci mai degrabă într-o expediție, una care te schimbă total. În felul în care vezi, percepi și asimilezi ce e în jurul tău. Să ajung aici era cumva un vis. Era mai mult decât o altă destinație, mai mult decât turism, așa cum îl practică majoritatea. Era altceva. E ceva unic cu Madeira. Tot citeam, tot învățam despre, cum îi spun ei, grădina plutitoare din Atlantic. Și iată-mă aici. Cele mai multe zile sunt senine în Funchal, sufletul vibrant al Madeirei. Vremea e un răsfăț absolut. E ianuarie și sunt peste 20 de grade. Iată un loc care reușește să fie și vivid, dar și liniștit în același timp. În Marina do Funchal, tocmai ce s-a întors de pe mare Santa Maria de Colombo, care pleacă regulat la întâlniri cu delfini și balene și care își delectează pasagerii cu vinuri portugheze. Portul și Marina do Funchal sunt mereu în mișcare, fie că vorbim despre corăbiile care ies în larg la periple turistice cu delfini și balene, vase mari de croazieră, ori iahturi sau veliere elegante. Și apoi sunt aromele, fructe tropicale, cafea prăjită, hibiscus și altele care sunt atât de noi și atât de neștiute. Am observat că până și aerul e dulce în Madeira, chiar. Ai impresia că te plimbi într-o pictură impresionistă, cu străduțele pietruite, nuanțele pastelate ale clădirilor vechi, dar îngrijite, fiecare cu povestea ei. Însă, dincolo de mozaicul ăsta al trecutului și prezentului de aici, inima care bate energic sunt oamenii Funchalului. Sunt calmi, dar deschiși. Calzi, dar vorbesc tare. Abia așteaptă să-ți povestească despre paradisul lor. Au o mândrie, un farmec, că au ce arăta și au ce oferi mai departe. Am întrebat, de ce e Madeira așa frumoasă pentru tine? Well, first because I'm born here. Second is my home. And third, obviously, everything is here. It's a nice, beautiful island. We've got a choice a bit everything. Tourism, weather, tropical weather. You can get, as you can see, it's winter and we're walking like this. Nice people around, nice food, nice drinks, nice places to visit. We have the waterfalls, the hotels. Well, I think we have a bit everything. And then the sea is a volcanic island. The sea is so clear. You can see we have a lot of fish, a lot of creatures. We have a lot, well, and we have awards as well for the visiting place. We have so much to give to people, like we have the carnival, the flower festival, like we have parades, and we have, I think, a reason to do a party for everything here. There's a wine, and there's a chestnut, everything.
urcând mai la nord puțin, trebuie să ne întoarcem în timp. Suntem în munte și undeva la începutul secolului XIX, din necesitatea unui mijloc rapid de transport către oraș, în munte au apărut primele carros, să le spunem coșuri, deși impropriu. Vehiculele cu care locuitorii din munte coborau extrem de rapid, chiar și pentru standardele de azi, sunt ca niște sănii foarte joase, din lemn, și alunecă pe drumul șerpuit către Funchal cu până la 40 de km la oră. În trecut, un mijloc de transport necesar, iar azi, una dintre cele mai mari atracții turistice de pe insulă. Normal, dacă alegi să cobori într-un cargo de Sesto, nu ești singur, ci acompaniat de câte 2 carreiros, mereu îmbrăcați în pantaloni albi, cu pălăriile lor tipice de paie și, bineînțeles, pantofii cu talpa specială care ajută la manevrare și frânare. Pentru extra senzații tari. Nu e pentru cei slabi de înger. Traseul pleacă de la biserica barocă din munte și coboară preț de 2 km până în Livramento, în Funchal. Bine, știm acum când, știm cum și de ce. Știm de unde vin și unde se duc. Dar abia așteptam, eram absolut nerăbdători să vedem cum arată Carreiros do Monte azi. Cum zgomotele și voia bună se amestecau cu orizontul către Livramento, urcăm mai sus către grădina botanică, unde pentru micile gazde, curioase din fire, e o zi numai bună de stat la soare. Grădina tropicală din munte nu este doar un loc de contemplare a frumuseții naturii, ci și un centru de cercetare și educație. Ea găzduiește evenimente, ateliere și prelegeri care vizează să împărtășească cunoștințe și să sensibilizeze publicul asupra importanței conservării plantelor și a ecosistemelor fragile. Adăpostind Palatul Monte, cu o istorie ce se întinde pe parcursul a peste un secol, grădina botanică este un loc ce îmbină armonios natura sălbatică cu arhitectura delicată a grădinilor amenajate. A fost fondată în anul 1960 de către un celebru botanist pe numele său Felix Cook și de atunci a devenit un punct de atracție pentru iubitorii de frumusețe naturală și pasionații de botanică. Zona japoneză a grădinii aduce reminiscențe din timpurile în care portughezii ajungeau în țara soarelui răsare și respectă meticulos principiile filozofiei japoneze, cum ar fi wabi-sabi, adică acceptarea frumuseții efemere și a imperfecțiunii, și zen, punând accent pe armonie, echilibru și simplificare. Fauna, și ea diversă, pare să confirme. E despre trăit simplu, îmbăiat în apă, stat la soare. Eforturile de conservare aici sunt evidente, încurajând educația și conștientizarea asupra importanței protejării biodiversității.
E timpul să mergem către vest, de-a lungul coastei sudice a insulei, străbătând micul oraș pescăresc Camara de Lobos. Soarele ne răsfață, însă drumul începe să devină din ce în ce mai capricios și abrupt, semn că ne apropiem de probabil cea mai amețitoare aventură de aici. Urcăm către una dintre cele mai înalte stânci marine din lume. Locul se cheamă Cabo Girao și îți arată albastrul Atlanticului de la 580 de metri deasupra lui. Este mai mult decât o stâncă înaltă. E o comoară de istorie geologică, fiind rezultatul mișcărilor tectonice și al proceselor de eroziune care au sculptat peisajul întregii insule Madeira. Vei spune că e un loc perfect unde să faci poze și unde să te lași pozat, dar mă îndoiesc că te vei putea concentra la cameră. Cabo Girao a devenit un punct de atracție major pentru turiști, datorită platformei de observare construită la marginea stâncii. Această platformă oferă o perspectivă uimitoare asupra coastei, satelor din jur și a Oceanului Atlantic. Cei curajoși pot explora pasarelele de sticlă instalate deasupra abisului, care oferă o senzație extremă și o perspectivă uluitoare asupra adâncimii. Te simți atât de mic pe coloana asta de bazalt masiv, formată în urmă cu mii și mii de ani prin procese naturale vulcanice. De fapt, insula Madeira însăși e o manifestare a activității vulcanice, iar Cabo Girao, cu toată istoria și vertigoul lui, îți va rămâne în minte. It's natural for us because this is like for us it's just like a paradise, you know. This is good weather, good food, you know, good environment. Of course we have some ups and downs, but you can see around of the island is beautiful. And the difference in here is like in winter, sometimes in the south even you have, you know, bad weather, you go to the north and you have good weather. The tourism in here is growing too fast in a moment, which is always have a good things and bad things. I think the bad way is just like is the house increasing too much the price of the houses, and so Madeira people struggling with that, you know, especially for young couples. I think the government start doing something about it, but we'll see what's going to happen in the future. I think if you are maybe 20 years ago, if you know, give more, the government give more, you know, think about agriculture, and of course the way you look for the sea, because lots of people eat fish as well. I think today it can be better. We left behind too much agriculture. Suntem în Ponta do Sol, tot spre vest, unde găsim locul ăsta plin de legende și povești. Cascada dos Anjos se simte ca un punct de întâlnire dintre cer și pământ. E un loc de introspecție, de recunoaștere a puterii și fragilității naturii. Nici măcar nu trebuie să fii artist ca să te inspire. Poveștile localnicilor de aici spun că doi îngeri s-au hotărât să fie împreună și au fugit din rai coborând pe pământ. Dumnezeu i-a pedepsit însă pentru aventura lor și i-a transformat într-o cascadă. În felul ăsta, din fericire pentru noi, sunt și astăzi aici, împreună. Sunt multe cascade pe insulă,
una mai spectaculoasă ca alta, însă Dos Anjos e unică. Dacă apa e rece nu te sperie, te poți aventura la o baie, fie că ești pe jos sau, cum am mai tot văzut turiști, cu bicicleta. N-am avut atât de mult curaj și am urmat calea tradițională a locului, reîmprospătând mașina. În esență, cascada Dos Anjos e un ecou al înălțimilor și al adâncurilor. Un loc în care spiritul tău uman se întâlnește cu inima pământului într-o simbioză de neînțeles. Îți spun, nu vei avea cum să pleci de aici fără să spui că iubești locul ăsta. Madeira are 4 microclimate, iar mergând către nord-vest, vei simți trecerea dintre ele. Se face ceva mai rece și nu mi-era dor de haine groase. Iată-ne ajunși în Fanal. Pădurea Fanal e o bijuterie a naturii, o zonă protejată ce-și trage rădăcinile dintr-o istorie îndelungată. Cu arbori străvechi, în cea mai mare parte cedri și lauri, unii în vârstă de peste 500 de ani, pădurea pare să fie o poartă către trecutul îndepărtat al insulei. Atmosfera este încărcată de o liniște aparte. Vântul adie într-un fel unic, iar copacii și mușchiul care acoperă pietrele dau senzația unei povești noi, poveste pe care n-ai citit-o încă. Când primii exploratori au ajuns pe insulă, era acoperită de păduri de lauri. Azi, doar 16% din ele au mai rămas. De fapt, laurisilva acoperea mult din sudul Europei, însă au rămas doar zone izolate azi, iar cea mai mare este chiar în Fanal și face parte din patrimoniul UNESCO. Aflându-se la 1400 de metri deasupra nivelului mării, unul dintre elementele definitorii ale pădurii Fanal este prezența caracteristică a norilor. Ei se coboară deasupra copacilor seculari, adică, mai simplu spus, ceața pe care o vezi sunt de fapt nori. Suntem cu capul în nori. Fiecare copac de aici e o operă de artă, unică în felul ei, iar pășind și explorând în ceața care îi înconjoară, te poți pierde foarte ușor. Însă, când spun pierde, o spun în cel mai poetic și cel mai bun sens. Tot în nord fiind, mai conducem încă jumătate de oră către São Vicente. Dar în toată aventura nu avem cum să nu remarcăm sistemul de drumuri de aici. Noi, obișnuiți fiind cu condus pe drumuri anevoioase, am rămas cu o impresie extraordinară. E un melanj între ingeniozitatea umană și adaptarea la mediul natural extrem de variat. Numai bine ajunși în Pico da Cova, după o urcare destul de energică până la capela Nossa Senhora la Fatima, vremea n-a mai lăsat foarte mult timp de joacă. Am admirat totuși acest loc de meditație, atât de liniștit și modest, loc inaugurat în 1931 de părintele Agostinho de Abreu Vieira, care parcă special a ales punctul din care vei privi către felul în care stâncile păzesc micul São Vicente. Zona rurală din São Vicente, cu toată urcarea până la capelă, are un farmec aparte. Soarele însă dă semne că ar vrea să apună, iar asta înseamnă că misiunea acum este aceea de a găsi un loc special pentru a vedea apusul. Drumul e mai lung, însă cred că știu un loc.
îi se spune coada Scorpionului printre localnici, punctul cel mai estic al insulei. Nu ai cum să nu te oprești aici. Este pur și simplu o altă planetă. Lăsând la o parte vântul și valurile Atlanticului, te înconjoară o liniște omniprezentă, un paradox al peisajului care te îndeamnă la calm, dar în același timp te uimește cu imensitatea lui. Roci piroclastice și bazalt, sculptate meticulos de ocean, încă din Pleistocenul târziu atunci când s-au format. Declarată rezervație naturală din 1982, São Lourenço și stâncile masive de aici adăpostesc o mulțime de plante endemice protejate, iar fauna este de asemenea protejată. Păsări rare, insecte și foci monarh. Un colț de lume care hrănește mica bucată de suflet de explorator, care există uneori nedescoperită în fiecare dintre noi. Plecăm din coada Scorpionului, unde vântul începe să nu mai fie chiar așa prietenos. Cu ochii către soare, nici că se putea mai bine. Am ajuns chiar la începutul spectacolului pe care îl oferă apusul, cu un peisaj care lasă pe oricine cu gura căscată. Tabloul cu resortul Quinta do Lorge în prim plan, orășelul Canisal mai în spate și coasta sudică a Madeirei tronând liniștită sunt tot ce doream mai mult. O experiență care te îndeamnă la zăbovit, la gustat fiecare secundă cu o poftă nebunească de ce e natural și nealterat. Era o vorbă care spunea că apusurile de soare sunt gratis, deci n-ar trebui să mai ratezi atât de multe. Am luat-o foarte în serios și am stat, am contemplat și am admirat tăcut jocurile de lumini pe care le oferea unul dintre cele mai frumoase apusuri de soare pe care le-am văzut vreodată. Iată că se întunecă și trebuie să plecăm ușor spre Funchal, încă hipnotizați de spectacolul la care tocmai am luat parte. În jur, încă își fac loc timide ultimele lumini mov, care ne ghidează discret drumul. Nu e mult de condus. În puțin peste jumătate de oră vom ajunge în Funchal, unde răcoarea fină a serii și aromele orașului abia așteaptă să ne hrănească dependența. Drumul e liniștit, dar animat de știrile serii de la radio și niște muzică parcă special potrivită. Welcome to Madeira. My name is John. I have 31 years old. I'm working here on the chestnuts with a friend of mine. We make some business here on Madeira. If you like some chestnuts, just come to Madeira. They're gonna love it. It's not of the season of the chestnuts, but it's the best. I love Madeira because it's my home place. If you like your home place, this is my home place. So it's the best that you're gonna have on the world because Madeira paradise. Actually, lots of people come from Poland, from France, Germany, Italy. More than 10,000 people pace a year here. So it's really good. All right. And it's good for the tourists. Actually, on the Christmas, if you come on the Christmas here, you're gonna see lots of people because they don't know what is the fireworks on Christmas here. So the best firework is in here, not on Dubai, not on different places. It's on Madeira.
Simplitate. Simplitatea frumoasă, desăvârșită. Asta am învățat de la John, cu delicioasele lui castane coapte. Și nu numai de la el, e o trăsătură comună a oamenilor aici. E o trăsătură a Funșalului, a insulei. Liniște, dar vivid. Simplu, dar plin de povești. Un tot unitar care are o putere extraordinară de a te face să te atașezi, să mai vrei să fii aici. Și gândește-te că ți-am arătat doar o fărâmă. Mai e atât de mult de descoperit, de explorat. Da, am o senzație de tristețe că plec de aici. Dar plec totuși cu zâmbetul la mine, pentru că am ajuns într-un alt colț de lume care m-a învățat multe. Multe lecții simple, dar cu un impact mare asupra felului în care voi vedea lucrurile de acum. Și vreau să te învăț și pe tine. Să-ți spun, să-ți aduc aminte că fiecare avem un paradis al nostru. Un colț de lume pe care îl considerăm acasă. Locul nostru special, pe care îl protejăm pentru că niciun alt loc nu-i ca el. Tu, când te-ai gândit ultima oară la paradisul tău? Mie Madeira mi-a adus aminte despre paradisul nostru colectiv. Nava asta rotundă și albastră, care nu încetează să ne arate atâtea și atâtea minunății. Care nu încetează să ne învețe despre ce-i mai bine pentru noi și ce-i nociv pentru ea. Vreau să-ți aduci aminte mai des că locul tău, locul meu, locul nostru special are nevoie de grijă. Noi suntem partea naturii, nu stăpânii ei. Nimic nu mai e la voia întâmplării astăzi și în fiecare dintre noi există puterea de a face schimbări. Eu îmi imaginez că fiecare vorbim cu același entuziasm al madeirenilor și cu același suflet deschis despre paradisul nostru. Nomadic este un mic jurnal de expediție. Ți-am arătat frânturile astea de paradis pentru că și în tine există un explorator. Și cu cât vezi mai mult din lume, cu atât ai o viziune mai clară despre nava mamă și despre ce e de făcut ca să-i fie bine. Despre cât de diferiți suntem de la continent la continent, despre micul tău rol și marea lui importanță. Împart mai departe cu tine jurnalul și îți spun povești cu locuri, oameni, cultură și tot ce găsesc mai frumos. Să te inspire către explorat, pentru că, știi cum se spune, lucrurile cu adevărat frumoase nu le vei găsi decât în afara zonei tale de confort.